Hai să, după ipoteză și concluzie, ce urmează? Notații pe desen, da? Bine, desenul și notații pe desen. Desenul deja l-am realizat, deci hai să punem ce știm aici. Deci AO are 12, da? Centimetri. Raza de 6 vom pune... Ce vom pune? Unde vom pune 6? La rază. Adică MO și ON, da? Dacă AM e perpendicular pe MO, asta înseamnă că unghiul M are 90 de grade și triunghiul AMO este triunghi dreptunghic. Și dacă AN e perpendiculară pe NO, înseamnă că și aici avem 90 de grade și triunghiul ANO este un triunghi dreptunghic. Bun. Și se cere cât este AM. Păi, tot timpul când auzim de triunghi dreptunghic și de aflarea unei laturi într-un triunghi dreptunghic, ne duce cu gândul la relațiile metrice în acest triunghi dreptunghic, da? La noi în triunghiul dreptunghic AMO. Bun. Păi, ce relație metrică pot să aplic în care să aibă legătură cu cateta AM? Teorema lui Pitagora, pentru că implică, da, catetele și ipotenuza. Și asta voi face. Dar voi demonstra de ce acest triunghi e dreptunghic. Bine, ni s-a spus deja că AM perpendicular pe MO, dar de aici rezultă că triunghiul AMO este triunghi dreptunghic și apoi voi aplica Pitagora în acest triunghi. Tot ce nu se specifică la ipoteză, noi trebuie să scriem, să demonstrăm. Da? Hai, începe. Deci, dacă știm de la ipoteză că AM perpendicular pe MO, ce rezultă de aici? Că măsura unghiului care e de 90 de grade AMO e de 90 de grade. Deci rezultă frumos că triunghiul meu AMO este dreptunghic. Da? Yes. Și apoi voi aplica Pitagora în acest triunghi. Mai scriu încă o dată măsura unghiului M de 90 de grade. Cele două condiții obligatorii care se scriu în partea stângă a teoremei sunt că în ce triunghi dreptunghi ne încadrăm și măsura cărui unghi de 90 de grade. Opțional se mai pot trece și ce laturi vom folosi în această teoremă și ar fi AO de 12 și MO de 6. Dar eu le pun. Nu sunt obligatorii, dar e bine să trecem toate informațiile în partea stângă a teoremei, da? Deci MO 6 cm și mai știm AO 12. Bun. Și rezultă frumos teorema lui Pitagora. Hai să vedem AM ce este, catetă sau ipotenuză? AM. Cred că e catetă. Da. Pentru că ipotenuza este latura opusă unghiului de 90 de grade. Deci AO ar fi ipotenuză. Da? Și atunci AM este catetă. Și dacă e catetă, atunci teorema lui Pitagora cum va fi? Catetă 1 la pătrat egal cu ipotenuză la pătrat minus catetă 2 la pătrat. Bun. Și acum venim și înlocuim cu segmente. Deci AM la pătrat egal, cine e ipotenuza?
Haide, cine e ipotenuza? Ipotenuza e... AO, da? Adineauri am zis că este latura opusă unghiului de 90 de grade. Deci, AO la pătrat minus cealaltă catetă MO la pătrat. Acum venim și înlocuim cu valori. În loc de AO pun 12 la 2 și în loc de MO 6 la 2. Acum, există două variante de calcul. Fie calculăm, bineînțeles, în mod clasic, da, 144 minus 36 și vedem când ne dă și scoatem de sub radical. Sau o metodă mai complexă, dar rapidă, care nu necesită atâta calcul, ar fi să dăm factor comun. Și ne uităm să avem, deci, factorul comun la numere, da? Este, deci verificăm dacă numărul mare sau numerele mari se împart la numărul mic, atunci numărul mic este factorul comun. Deci, factorul meu comun este 6. La exponentul cel mai mic, 2, bine, între 2 și 2 nu avem de ales decât 2, deci 6 la 2. Pe lângă, cum aflăm ce rămâne în paranteză, împărțim fiecare termen separat de plus sau minus la factorul comun. Această regulă se aplică tot timpul când vrem să aflăm ce rămâne în paranteză după ce dăm factorul comun, împărțim fiecare termen separat de plus sau minus la factorul comun. 12 la 2 împărțit la 6 la 2 ne dă 2. La a doua. Că la a doua nu dispare nicăieri. Dacă ți este greu să-ți dai seama, faci sub formă de fracție. 12 la 2 pe 6 la 2. Bine, în mintea ta. Da? Eu credeam că 2 se duce cu... Nu. Dacă mai ține minte acea teoremă, A la N supra B la N, e A supra B, totul la N. Deci va fi 12 supra 6, totul la a doua, se duce 6 cu 12 și rămâne 2 la a doua. Deci exponentul ăsta 2 rămâne, nu dispare, da? Și 6 la 2 împărțit la 6 la 2 este 1. Deci, AM la pătrat va fi 6 la 2, pe lângă, acum calculăm 4 minus 1, 3. Tot nu vom calcula, lăsăm așa. Deci AM va fi radical din 6 la 2 ori 3, adică radical din 6 la 2 ori și ne dă 6 radical din 3 cm. Da? Este mult mai ușor cu factorul comun decât să ne apucăm să calculăm, după aia să scoatem de sub radical. Sunt o grămadă de calcule de făcut. Exact. Cine are timp de așa ceva? Da, și este o metodă mult mai deșteaptă, așa, factorul comun. Bun, și imediat ce am aflat această valoare pentru AM, trecem pe desen, pentru că o să ne fie foarte util mai departe în rezolvarea problemei. Deci 6. Ok. Bun, și am aflat pe AM, asta cerea sub punctul A. Sub punctul B ne cere să aflăm măsura unghiului MAO. Da? Aici. Și măsura unghiului MON. Adică ăsta. Cât e? Bun. Deci prima dată se cere unghiul MAO, da? Dar noi știm, aici deja am aflat toate laturile lui și putem să aplicăm reciproca unghiului de 30 de grade. Mai ții minte, dacă latura
cum era teorema unghiului de 30 de grade? Cateta opusă unghiului de 30 de grade este jumătate din ipotenuză, da? Da. Și nouă, dacă ne dă cateta opusă lui A este MO, dacă MO este jumătate din AO și este jumătate din AO, înseamnă că MAO are 30 de grade. Da? Deci putem folosi reciproca unghiului de 30 de grade pentru a determina măsura acestui unghi. Bineînțeles că mai încolo, când veți studia și funcțiile trigonometrice, sinus, cos, tangentă, cotangentă, și cu aceste funcții puteam să aflăm câte grade are unghiul A. Dar pentru că încă n-am studiat, vom aplica reciproca unghiului 30 de grade. Deci, de obicei, când se cer laturi și unghiuri într-un triunghi dreptunghic, trebuie să ne gândim la relații metrice în acest triunghi dreptunghic, da? Teorema lui Pitagora, teorema înălțimii, teorema catetei, reciproca lui Pitagora, reciproca catetei, reciproca înălțimii, reciproca unghiului 30 de grade, teorema unghiului 30 de grade, funcții trigonometrice, și din toate acestea vom alege varianta cea mai potrivită în funcție, adică cea mai simplă, să nu ne complicăm, da? Dar acum aleg reciproca unghiului 30 de grade pentru că încă nu s-au predat funcțiile trigonometrice. Deci, și asta vom scrie. Ne încadrăm în triunghiul dreptunghic pe care l-am demonstrat că e dreptunghic AMO, da? Da. AMO, dreptunghic. Mai specificăm măsura cărui unghi de 90 de grade, măsura unghiului M 90 de grade, așa, și mai specificăm ce laturi vom folosi în reciproca unghiului 30 de grade. Ce vom folosi? Cateta opusă lui A este MO și ipotenuza este AO. Repet, teorema unghiului 30 de grade spune că cateta opusă unghiului de 30 de grade este jumătate din ipotenuză. Da? Eu acum voi aplica reciproca acestei teoreme pentru a demonstra că aici avem 30 de grade. Deci, MO are 6 cm, AO are 12 cm, așa, și rezultă. Hai să vedem. MO ne dă jumătate din AO, înlocuim 6 egal cu 12 supra 2, 6 egal cu 6, deci ne dă egalitate. Atunci rezultă prin reciproca teoremei, unghiului de 30 de grade, că măsura unghiului care? Măsura unghiului A din acest triunghi dreptunghic este de 30 de grade. Și asta vom și pune pe desen aici, în loc de semnul întrebării. 30 de grade. S-a dus un pic din... Așa. Bun. Mai departe ne cere măsura unghiului MON. Ăsta. Da? Și hai să ne gândim. Din ce unghiuri este format unghiul MON? Din măsura unghiului MOA, da. ăsta, plus măsura unghiului AON. Da? No. Și acum ne gândim. Bine, sunt două modalități aici. Dacă din 90 de grade, dacă din 180 de grade scădem 90 și 30, o să ne dea ăsta de 60 de grade. Da? Da. Bine, tot trebuie să demonstrăm că cele două triunghiuri sunt congruente ca să ne dea tot 60 de grade și aici. Ok. Deci, trebuie să demonstrăm că aceste două triunghiuri dreptunghice sunt congruente. De ce? Pentru că
va rezulta și triunghiul NOA egal cu unghiul AOM egal cu 60 de grade, deci MON va avea 120 de grade. Da? Și trebuie să demonstrăm că sunt congruente. După ce caz de congruență, păi avem avem catetele MO și ON congruente și AO ipotenuza comună. Deci după cazul de congruență ipotenuză catetă, cele două triunghiuri vor fi congruente. Bun. Și hai să ne clădim acest caz de congruență. Prima dată scriem în ce triunghiuri vrem să demonstrăm că sunt congruente. Deci AMO și ANO. Deci triunghiul AMO și ANO. Așa, specificăm care sunt congruente, ce catete. MO congruent cu O. MO congruent cu ON și AO este ipotenuză comună. Da? Deci rezultă după cazul ipotenuză catetă că triunghiul AMO congruent cu triunghiul ANO. Deci de aici rezultă că măsura unghiului măsura unghiului AOM va fi egală cu cine? Măsura unghiului AON, nu? Da. Așa. Egal mai departe, hai să calculăm pe AOM. Am zis, din 180 de grade scădem ce? 90 plus 30, pentru că noi știm că suma unghiurilor într-un triunghi, oricare ar fi era, orice tip ar avea acest triunghi, că e echilateral oarecare, isoscel, dreptunghi și mai departe, este 180 de grade. Și dacă din total scădem ce cunoaștem, adică 90 plus 30, ne rezultă unghiul MOA de 60 de Grade. care va fi egal cu acesta. Deci MON cât va avea într-un final? 120 de grade. Da? Deci hai să scriem cum îl aflăm pe AOM. 180 de grade minus măsura unghiului care zi AMO. Hai, doar pe tine. Ce vom scădea? AMO și MAO. Haide, ai reținut? Plus măsura unghiului care? MAO. Deci egal cu 180 de grade minus minus 90 plus 30, da? Plus 30 de grade și ne dă cât? 120 de grade. 180 minus stai că nu, da, ăsta, deci noi aflăm doar AOM acum și AON. Minus 120 de grade, 60 de grade. Bun, deci am aflat unghiurile AOM și AON egale cu 60 de grade. Ok, și atunci unghiul MON, care este compus din MOA plus AON, va fi egal cu de două ori unghiul AOM, pentru că cele două sunt congruente. Da? Da. Deci, măsura unghiului MON
Din cine e compus? Din Din AOM plus ce am aflat acum? AON. Cum cele două sunt egale, egal mai departe, pot să pun de 2 ori măsura lui AOM, nu? da. 2 ori 60 de grade, 120 de grade. Bun, și am aflat măsura unghiului MON. Bun. Bun, mai avem un subpunct. Subpunctul C. Subpunctul C se cere aria triunghiului MON. Egal. Bineînțeles că înainte de a ne gândi ce formule aplicăm, trebuie să vedem natura acestui triunghi. Da, Andreea? Da. Deci să vedem ce natură are acest triunghi. Păi, noi știm că cele două raze MO și ON sunt congruente și asta înseamnă că MO e congruent cu ON. Deci, triunghiul cu două laturi congruente se numește triunghiul. De care triunghi este? Un triunghi cu două laturi egale. Te mănânc cu tot fulci. Cum? Isoscel. Păi da, isoscel. Bun. Dacă e triunghi isoscel, noi știm că această linie importantă care unește vârful triunghiului cu latura opusă și putem să punem aici un P, o P, adică, da? O P este atât în triunghiul echilateral cât și în triunghiul isoscel. Știm că este de toate, adică mediană, înălțime, bisectoare, ce mai știm? Bisectoare, mediatoare, da? Toate. Da, acum mai există, deci sunt două modalități de aflare a ariei. Prima este cea cu sinusul unghiului format de cele două drepte ce cuprinde unghiul aflat, adică dacă noi am aflat că MON este 120 de grade, da? Aria unui triunghi poate fi aflată și cu înmulțind cele două laturi ale sau cele două segmente ale unghiului MON cu sinusul unghiului aflat de 120 de grade supra 2. Da? Da. Doar că noi încă nu știm funcții trigonometrice și atunci vom aplica varianta cu rezolvarea triunghiului isoscel, aflarea ariei triunghiului isoscel și anume, întotdeauna se va proceda așa. Vom duce această înălțime sau mediană, mediatoare, bisectoare, vom uni vârful acestui triunghi cu mijlocul laturii opuse, da? Și OP este și înălțime și bisectoare și mediatoare și, da? Mediană și atunci dacă este mediană, MP de segmentul MP va fi congruent cu PN. De acord? Da. Bun. Și acum dacă mai este și bisectoare, atunci aici avem 60 de grade. Aici, nu? 60 de grade. Oricum știam că fiecare are 60 de grade aici. Da? Fiecare unghi. Dacă este și înălțime, atunci ne putem încadra într-un triunghi dreptunghic,
mic, MPO, de exemplu, în acest triunghi. Și dacă știm ipotenuza de... deci ce ne lipsește de la această arie? Aria este bază ori înălțime supra 2. Da? Ne lipsește cât este MN și cât este OP. Da? Da? Da. Baza fiind MN și înălțimea este OP. Bun. Acum, hai să ne folosim de ce am aflat până acum. Și anume că unghiul MOP are 60 de grade. Aici avem 90 de grade pentru că OP este înălțime. Și atunci, cât are unghiul PMO? Deci, în momentul în care ne rezultă sau ne dă niște unghiuri într-un triunghi, automat trebuie să-l aflăm pe al treilea, pentru că ne va fi foarte util. Deci, acest unghi mic PMO va fi de cât? 180 de grade minus 90 cu 60 rămân 30 de grade. Da? Deci va fi de 30 de grade. Și ce spune? Acum vom folosi teorema unghiului de 30 de grade, care ne spune că cateta opusă este jumătate din ipotenuză. Deci înălțimea ne va rezulta de 3 centimetri. Așa-i? Da. Bun. Ce ne mai lipsește? MN. Dar MN este format din ce segmente? MP plus P N. Dar pentru că OP este și mediană în acest triunghi isoscel, întotdeauna ne vom folosi de proprietățile acestei linii importante în triunghi isoscel, că este înălțime, că e mediană, înălțime pentru a aplica relații metrice în triunghiurile dreptunghice mici pe care le formează în acest triunghi mare, da? Și pentru a afla segmente și unghiuri, mediană pentru a afla segmentelele astea mici sau segmentul mare, bisectoare și așa mai departe. Deci trebuie să ne folosim de toate aceste proprietăți pentru a ne conduce la rezultatul pe care îl urmărim. Da? Da. Bun, deci am zis așa. PO e de 3. Bun. Dar cum vom face să o aflăm pe MP? Că dacă o aflăm pe MP, MN va fi de 2 ori MP. Păi tot în acest triunghi dreptunghic, ce putem să mai aplicăm ca să aflăm pe MP? Ce teoremă? Cunoscând că PO e de 3 și MO e de 6. Teorema lui Pitagora, nu? Unde MP este catetă. Așa-i? Nu? Da? Că aici, dacă OP este și înălțime, va duce la împărțirea acestui triunghi în două triunghiuri dreptunghice. Da? Deci aici vom avea 90 de grade în P. Și atunci triunghiul ăsta mic, roșu, este triunghi dreptunghic. De aceea este foarte important să ne folosim de această proprietate a triunghiului isoscel, care spune că o linia importantă, adică cea care unește vârful cu baza, este și mediană, și înălțime, și mediatoare, și bisectoare, da? Da. Bun. Întotdeauna, când ne dă un triunghi isoscel, ne gândim la această linie importantă. Mai ales când e vorba de arie sau când are legătură ceva cu ea. Da. Bun, și asta vom scrie acum. Deci, în primul rând, triunghiul respectiv. Hai să vedem dacă pot să-l aduc aici, să aduc imaginea asta cumva aici. Nu știu dacă... Nu cred că poți. Vedem copii.
Așa. Da, ducem aici, că, bine, tu nu trebuie să desenezi încă o dată, dar o aduc ca să fie mai, să nu mai tot duc cu ăsta în jos sus, știi? Da. Bun. Și am zis așa. Pornim de la faptul că să demonstrăm că MON este un triunghi isoscel. Da? Deci eu vreau să ajung la, ca să aflu această aria lui MON, deci ne trebuie baza, adică MN, ori OP înălțimea. Da? Deci trebuie să aflu pe OP și pe MN. Pornesc de la faptul că triunghiul MON este isos. Înainte de asta trebuie să demonstrăm de ce este isoscel, pentru că are două laturi congruente. Deci MO egal cu ON egal cu 6 cm. Deci rezultă, sau nu neapărat cu 6, sunt raze. Așa. Rezultă MO congruent cu ON. Da? Și de aici rezultă, întotdeauna trebuie să ne gândim anticipat. Dacă vreau să mă folosesc de proprietățile triunghiului isoscel, prima dată trebuie să-l demonstrez că este isoscel. Da? Da. MON este isoscel și de aici rezultă ce mă interesează, adică, bine, înainte de asta trebuie să specificăm tot ce construim. Zici, construiesc OP perpendicular pe MN, unde OP aparține lui MN. Ok. Deci, MO așa, rezultă că OP este ce? Înălțime, mediană. Deocamdată doar astea le voi folosi. Un etc. Deci, de obicei specific ce voi folosi. Bun. Dacă... Deci, unde vreau să ajung acum? Să demonstrez că OP are 3 cm cu teorema unghiului de 30 de grade. Dar teorema unghiului 30 de grade are loc doar într-un triunghi dreptunghic. Deci, voi demonstra că MPO este triunghi dreptunghic. Deci, pentru că OP este înălțime, rezultă că OP perpendicular pe MN. Aici cred că doar, nu trebuie să spunem perpendicular, doar P aparține lui MN. Da? Da. Așa, deci OP perpendicular pe MN. Așa. De aici rezultă ce? Că măsura unghiului MPO are 90 de... Deci rezultă că triunghiul MPO este dreptunghic. Bun, și acum ce voi face? Voi deduce măsura unghiului M de 30 de grade, pentru că nu o am dedusă. Știu că POM are 60 de grade și MPO 90. Deci din 180 scădem, da? 90 și 60 ne rămâne acest unghi de 30 de grade. De obicei, când avem unghiuri într-un triunghi, mai ales dreptunghic, tot timpul trebuie să ne gândim la suma unghiurilor într-un triunghi, din care putem să scădem cele două unghiuri pentru a-l afla pe al treilea. Chiar dacă poate nu ne vom folosi de acest lucru, dar oricum, marea majoritate a cazurilor ne ajută să aflăm al treilea unghi. Da? Și uite că aici ne ajută. Pentru că dacă îl aflăm prin această diferență, ne pică fisa imediat să aplicăm teorema unghiului de 30 de
grade. Deci, măsura unghiului PMO, zi tu acum, egal cu 180 de grade minus cine? Măsura lui MPO. Se vede? Acolo la tine. Da. Ok, plus care? Care e de 60 de grade? M, O, M-O, așa. Deci ne dă egal cu 180 de grade minus cine? Este 90 plus 180 minus 150 de grade ne dă 30 de grade. Bun. Am aflat al treilea unghi. Opa, avem un unghi de 30 de grade într-un triunghi dreptunghic. Imediat ne duce cu gândul la teorema unghiului de 30 de grade, mai ales că implică și OP, ce vreau să aflu. Da? Și, din nou, mă încadrez în triunghiul dreptunghic MPO, specific măsura cărui unghi e de 90 de grade, pentru că voi aplica o relație metrică și relații metrice au loc doar într-un triunghi dreptunghic, trebuie să specificăm cele două condiții obligatorii și putem să mai punem și ce vom folosi în această teoremă. Ce spune teorema? Că unghiul, cateta opusă unghiului de 30 de grade este jumătate din ipotenuză. Deci MO este 6 cm și rezultă, aici punem teorema unghiului de 30 de grade, care e cateta opusă, PO. Deci PO e jumătate din MO. MO supra 2. Da? Deci PO va fi 6 supra 2, simplificăm prin 2, 3 cm. Și am aflat înălțimea triunghiului MON. Ne mai lipsește baza, adică MN. Da? Da. Cum o aflăm pe MP? Am zis, cu teorema lui Pitagora, în triunghiul MPO. Hai, zi. Ne încadrăm în triunghiul MPO. Dreptunghic, măsura unghiului P de 90 de grade. MP, ce este în acest triunghi? Catetă sau ipotenuză? Andreea? Ce este? Uite. Ce este MP aici? În acest triunghi dreptunghic în P. Cazul Pitagora este ipotenuză. Ce ți-am zis? Deci tu nu refuzi să ții minte. Deci, ca să ne dăm seama cine este ipotenuza într-un triunghi dreptunghic, da? Cine sunt catetele? Ce-am zis? Că ipotenuza este latura opusă unghiului de 90 de grade. Ce latură este opusă unghiului de 90 de grade? M. Deci MP este catetă. Și atunci va fi ipotenuză la pătrat minus catetă la pătrat. Deci ține minte ce este ipotenuza? Latura opusă unghiului de 90 de grade. Așa. Acum, ce voi mai folosi aici? Păi voi folosi ipotenuza MO de 6 și cateta PO de 3. Deci MO 6 cm. Bun, și rezultă frumos teorema lui Pitagora și voi afla MP, da? Da. Deci MP la, adică catetă 1 la pătrat egal cu ipotenuză la pătrat minus. Deci avem MO la pătrat minus, da?
Și acum înlocuim cu valori și vine 6 la 2 minus 3 la 2. Din nou vom da factor comun pe cine? Cum am zis? Cum determinăm factorul comun? Dacă numerele mari sau numărul mare, în cazul meu 6, se împarte la numărul mic este factorul comun la exponentul cel mai mic. Între 2 și 2 e 2. Deci 3 la a doua pe lângă. Ce facem? Împărțim fiecare termen la factorul meu comun. 6 la 2 împărțit la 3 la 2. 2 la 2. Da. Minus ăsta la ăsta 1. Deci m pe la 2 este 3 la 2 ori 4 minus 1, 3. Deci m pe va fi radical din fiecare, adică 3 radical din 3 centimetri. Da? Vezi cât de simplu e cu factorul comun? Bine, aici nu ar fi fost foarte mult de calculat, 36 minus 9 și așa mai departe, dar după aceea trebuia să scoatem de sub radical rezultatul. Mi se pare mult mai rapid așa și mai deștept, nu? Da. Ok, hai să mai adăugăm o pagină. Și nu mai ne rămâne de aflat baza, adică mn. Nu? Da. Păi, ce am zis eu? Că OP este și medianul. Deci, mediana știm că este ce? Segmentul de dreapta care unește vârful unui triunghi cu mijlocul laturii opuse. Deci, MP va fi congruent cu PN. Și asta vom scrie. De ce? Pentru că după ce demonstrăm treaba asta, va avea logică să scriem că MN e de 2 ori MP. Pentru că MN e compus din MP plus PN. Da? Cele două fiind congruente, putem să scriem că MN e de 2 ori MP. Da? Dar înainte de asta trebuie să demonstrăm de ce cele două segmente sunt congruente și de unde pornim? De la faptul că acest triunghi este, de fapt am mai spus treaba asta, OP este înălțime mediană, deci voi lua de data asta ce mă interesează, OP liniuță mediană, nu? Deci OP mediană. De aici rezultă ce? Că MP este egal cu P, e congruent cu PN. Da? Sau MP, dacă știm valoarea, egal cu PN, egal cu 3. Bun. Și atunci, MN e compus din cine? MP plus PN. Astea fiind egale, așa, de aici rezultă că MN e de 2 ori MP, adică 2 ori 3 radical din 3, 6 radical din 3 cm va fi MN. Da? Și am aflat și ultima, deci 6 radical din 3, ultima piesă a puzzle-ului ariei lui MON era bază înălțime supra 2, adică OP ori MN supra 2. Am aflat și ultima piesă și nu avem decât să scriem formula și să înlocuim cu segmente și valori și să aflăm această arie, nu? Deci area triunghiului MON
ca orice aria unui triunghi e bază ori înălțime supra 2. Baza cine e? Mn ori P, na? Și înlocuim 6 radical din 3 ori 3 totul supra 2 și ne dă 9 radical din 3 cm